Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna decembrie, ultima lună din an și prima lună de iarnă. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în această zodie a Scorpionului, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au legătură cu zodia Scorpion. În timp ce v-am povestit, am și pus cărțile de oracol, oracolul frunzelor de ceai, așa cum mulți dintre voi v-ați obișnuit la începutul fiecarei luni. Avem câte o carte pentru fiecare săptămână, să vedem așa, pe ansamblu, în mare, cam cu ce vine această lună decembrie. Dar, desigur, înainte de a vedea ce ascund aceste cărți, așa cum în ultima vreme am făcut-o, am zis să spun câte ceva și de partea asta astrologică a lunii decembrie. Și începem, desigur, cu luna plină de pe 4 decembrie în Gemeni, care ne vorbește de felul în care noi comunicăm, felul în care dialogăm cu ceilalți, felul în care obținem anumite informații, da, inteligent, isteț și de faptul că sunt șanse ca noi să putem descoperi lucruri ascunse, da, și anumite adevăruri să iasă un pic la lumină. De asemenea, nu trebuie să uităm faptul că Soarele va intra în Capricorn, începând cu 21 decembrie, intrăm în solstițiu de iarnă și în acea energie cardinală care ne face să gândim lucrurile mult mai bine structurat, mult mai strategic și ne îndeamnă la planuri totuși pe termen lung. De asemenea, un lucru important, zic eu, este faptul că Mercur în sfârșit iese din retrogradare pe 11 decembrie și intră în mers direct chiar în Săgetător. Da? Pe 11 decembrie, bine, influența retrogradării sale își va spune cuvântul cam până pe la jumătatea lui decembrie. Asta ce înseamnă că încă mai există mici piedici în comunicarea cu alții, când vorbim de călătorii, când vorbim de idei, parcă nu ne mai vin așa multe idei ca înainte și sunt sigură că mulți dintre voi în ultima perioadă, lucru care se va menține un picuț până pe la jumătatea lui decembrie, comunicarea nu a fost punctul forte, am fost poate mult mai impulsivi sau mult mai tăcuți sau o lipsă de idei, da? Sau anumite blocaje vis-a-vis de anumite drumuri pe care trebuia să le facem, poate cumva lucrurile au fost destul de stagnante cu acest Mercur retrograd, dar lucrurile care se vor schimba de la jumătatea lui decembrie către finalul său, atunci când intră în mers direct în Săgetător și atunci comunicarea este în sfârșit una mult mai deschisă, ideile parcă ne revine și optimismul și planurile de viitor și pe partea asta a muncii și călătoriile oarecum vor fi în sfârșit un pic mai bine proiectate, da? Și vom încerca oarecum să gândim lucrurile și pe termen lung. Este influența zodiei Capricorn, da? Care este o zodie foarte, foarte precaută, dar de obicei face lucrurile pe termen lung. Acum, ce mai putem avea, dragilor? Acest Venus în Capricorn, chiar în seara de ajun, de Crăciun, aduce stabilitate. Stabilitate și acel realism, acea seriozitate în ceea ce privește în mod special relațiile și bănuții, partea finanțelor.
Da? Suntem îndemnați de acest Venus în Capricorn să fim un pic mai practici, mai responsabili și să punem accent pe valoarea lucrurilor. Dar mai mult pe partea asta relațiilor, fie ele sociale sau sentimentale, dar și pe partea bănuților. Ce ar mai fi de spus? Faptul că este o perioadă de recalibrare karmică. De ce? Pentru că avem un nodul nord în Pești, o altă zodie de apă, la fel ca și voi, la fel de intensă, și nodul sud va fi în Fecioară, lucru care va aduce această șansă să clarificăm ceva la nivel karmic. Să-l clarificăm și să ne recalibrăm, dar mare atenție, este o lună magică, este o lună cu o intensitate spirituală foarte mare și această recalibrare karmică vine prin intermediul rugăciunii. Rugăciunii, nu știu, fiecare în funcție de ce credință aveți, către univers, către divinitate, dar care ne poate ajuta să ne conectăm la un nivel mult mai înalt din punct de vedere spiritual și în felul ăsta să ne recalibrăm din punct de vedere karmic. De asemenea, mai avem un Chiron retrograd în Berbec care vine cu îndemnul de a nu fugi din calea durerii, de a nu fugi din calea problemelor emoționale, de a le înfrunta și chiar dacă vor apărea mici sensibilități destul de accentuate în unele momente, anumite nesiguranțe, anumite temeri vechi, totuși e o șansă destul de bună în această lună să integrăm aceste lecții ale trecutului în viețile noastre. Acum, dacă vorbim strict pentru voi, din punct de vedere astrologic, dragilor, luna decembrie este o lună care aduce în primul și în primul rând o claritate emoțională. Ce înseamnă asta? Că ceea ce voi simțiți, cumva, sunt sigură că au fost momente în care practic nu știai ce simți vis-a-vis de Cutărescu sau nu știai ce să simți vis-a-vis poate de o situație sau cum să acționezi. Da, mai ales că au fost destul de multe planete retrograd în ultimele luni. Se pare că această claritate emoțională vine în sfârșit și vezi mult mai clar de fapt ce sentimente nu trăiești vis-a-vis de cutare persoană, vis-a-vis de cutare relație sau vis-a-vis de o anumită situație. Da? Într-adevăr, voi sunteți destul de intenși, ca să zic așa, în această lună și mai ales pe acest aspect. Dacă vorbim de bani, dacă vorbim de muncă, sunteți într-o lună în care veți reevalua resursele pe care le aveți și unde trebuie să investiți. Și aici când spun acest lucru mă refer strict la partea asta de bani în primul rând, dar e vorba și de muncă, ceea ce dați și ceea ce primiți în urma muncii voastre. Acțiunile voastre vor fi unele mult mai calculate decât până acum și veți ține foarte mult cont de ceea ce voi oferiți și de ceea ce primiți. Dacă vorbim de dragoste și de partea asta a relațiilor, relațiile se pare că vor fi unele destul de profunde, va exista pasiune, dar se cere, mai atenție, răbdare și o anumită strategie aplicată, da? Dacă vorbim de sănătate, un pic așa am zis să spun un pic și de acest aspect, mai ales că e vorba de un aspect astrologic, da? Nu ține neapărat de cărțile mele. Trebuie să vă zic că trebuie să gestionați emoțiile mult mai bine, mai ales cele interne, pentru că s-ar putea să vă cauzeze, nu știu, că aveți anumite temeri, adică s-ar putea să vă afecteze. Cum sunteți voi în interiorul vostru, vă poate afecta și la nivel fizic și să vă dea poate nesomn, insomnii sau dureri de cap, migrene. Da, trebuie cumva să încercați să luați taurul de coarne cumva intern și să încercați să găsiți o formă de relaxare pentru voi. Bun, haideți să vedem ce ne spun cărțile.
Și începem cu prima săptămână, avem tronul, o poziție de autoritate. Încă din prima săptămână, orică veți fi voi foarte hotărâți și până aici și puneți niște limite sănătoase vis-a-vis de o situație, ori pur și simplu obțineți într-adevăr o poziție de putere. Sau sunteți într-o poziție de putere. Avem și o găleată vărsată care îmi vorbește de un moment oportun, un moment foarte bun încă din a doua săptămână din decembrie în care voi să ieșiți dintr-o situație care nu vă duce nicăieri. Da? E momentul cel mai bun să profitați de șansa de a ieși dintr-o situație care oricum nu vă face bine, nu este nimic benefic pentru voi. Cea de-a treia săptămână vine cu săgeata. Se pare că vei primi acel semn pe care îl așteptai. Cum să spun eu, că ești pe drumul cel bun, că ceea ce tu faci va da rezultate pozitive, poate pentru tine, sau pur și simplu primești un semnal cam care este drumul pe care ar trebui să mergi. Nu știu, poate să vină printr-o situație, poate să vină prin intermediul unei persoane, cumva e un semnal care îți va atrage atenția și timp să cred că va veni pe timp de zi. Cea de-a patra săptămână vine cu femeia. Se pare că vei avea de-a face cu o femeie, cu o energie feminină. Cinstită să fie o carte care nu îmi spune foarte multe. De ce? De obicei, când îmi apare că e o energie feminină sau una masculină, îmi apare că poate e brunetă sau blondă sau roșcată sau are un anumit lucru în plus. Aici e vorba de o femeie. O femeie care va avea o anumită importanță. Eu aș putea să intuiesc așa. Este cineva care îi plac florile. Este cineva care de obicei îi place poate să-și țină părul strâns în coc, sprâncene arcuite, o față ascuțită, aș spune, o bărbie mai ascuțită așa, și care posibil ori să-i placă cristalele sau să-i placă să se împodobească. În general să se împodobească sau lucrurile care au ca și imprimeu flori. Bun, haideți să vedem care este energia generală, dragilor. Pentru voi din Scorpion, care este energia generală pentru luna decembrie? Să vedem. Energia, dragilor mei, din Scorpion în luna lui decembrie. Și avem energia lunii pline din Vărsător. Cer scuze. Am vorbit foarte mult. Sunt lecturile cele mai lungi. Și vocea mea este un pic supra-solicitată. Îmi cer scuze. Bun, energia voastră este una a unei luni plini în Vărsător. Ce ne spune? Că trebuie să te conectezi cu, cum să spun eu, cu acea plăcere individuală, dar în același timp să urmezi progresul colectiv. Ce înseamnă asta? Înseamnă că trebuie să colaborați, dragilor. Va fi o lună în care veți fi dispuși să faceți anumite conexiuni, anumite colaborări pentru a avea progres. Sunteți conștienți că acest lucru este esențial pentru ca dorințele voastre personale să înceapă să prindă realitate. Și atunci veți urmări, ca să zic așa, acele conexiuni, acele colaborări care pe voi să vă ajute în îndeplinirea unui plan, al unui proiect pe care voi îl aveți în minte. Cu precădere, dacă unii dintre voi aveți și ascendent, poate, în Vărsător. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna lui decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem.
Pe plan profesional, dragilor, sunteți foarte dedicați. Sunteți foarte dedicați și trebuie să vă spun că ceea ce voi veți începe, din punct de vedere profesional, nu contează că da, eu zice mai cu precădere pentru cei care aveți propria afacere sau sunteți autonomi, ca să zic așa, în mod special pentru voi sau pentru cei care poate sunteți asociați, dar de asemenea și pentru cei care sunteți angajați, există aici o putere de convingere. Aici sunteți voi, da? Sunteți foarte atenți pe situația care vă interesează în ceea ce privește munca, în așa fel încât lucrurile va exista o comunicare foarte rapidă vis-a-vis de anumite înțelegeri, vis-a-vis de anumite proiecte care vor da rezultate, e adevărat, într-un viitor apropiat. Dar ceea ce voi semănați, ca să zic așa, din punct de vedere profesional în această lună, vor avea rezultate mai târziu. Da? Veți culege roadele un pic mai târziu. Chiar dacă unii dintre voi o să faceți un pic și de triere, ca să zic așa, și am văzut asta și din punct de vedere astrologic, da? Adică veți reevalua, să vedeți unde dă rezultate și unde nu, unde abordați mai multă energie, mai multă atenție și unde nu. Pe planul ăsta profesional, dar rezultatele vor veni. Chiar dacă nu până la sfârșitul acestei luni, ele vor veni într-un viitor apropiat. Haideți să vedem cu bănuții. Cu bănuții, dragii mei din Scorpion, ia să vedem o decizie importantă. O decizie importantă care o să se cam miște un pic mai greu, dar care va depinde de alte persoane. Dragilor, haideți să deslușim enigma Otiliei, da? Avem un arcan major, avem zodia Gemeni, avem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ce ne spune? Voi, din punctul ăsta de vedere al bănuților, aș spune că sunteți într-o fază destul de sensibili, în care, dacă vorbim de bani, este oarecum destul de greu să vă decideți, să-i calculați. E ca și cum ai zice, dacă vreau să fac aia, trebuie să renunț la cealaltă. Dar totuși să știți că deciziile financiare, eu zic că le veți lua totuși tot emoțional. Adică veți prioritiza acolo unde sufletul vostru vă spune că trebuie poate să cheltuiți un ban, mai ales că e luna cadourilor, dragilor, și mai ales cei care aveți copii și chiar și dacă nu-i aveți. Este momentul în care îi poți surprinde pe cei dragi voi și eu sunt convinsă că voi aveți această dorință și atunci cumva toate deciziile pe care le veți lua din punct de vedere material vor fi unele destul de emoționale. Avem un cavaler de monede care îmi spune totuși că sunteți destul de stabili din punct de vedere financiar, destul de practici, chiar dacă unii dintre voi aveți senzația că din punctul ăsta de vedere financiar parcă nu creșteți. Nu, este o creștere lentă, dar important și cred că cel mai important este că această creștere financiară este constantă. Da? Adică se va cunoaște puțin, foarte puțin, dar ea este constantă și eu cred că ăsta e cel mai important lucru. Faptul că avem un alt 3 de monede de această dată, asta îmi spune că vei putea să concretizezi un anumit proiect pe parte financiară, dar cu o colaborare, așa cum bine am văzut cu energia voastră generală. Da? Veți avea acea capacitate poate de a da importanță colaborării, mai ales în ceea ce privește bănuții, pentru că va fi necesară tocmai pentru ca voi să puteți să rezolvați poate o anumită situație financiară sau să, nu știu, să faceți ceva vis-a-vis de bani. Sunteți conștienți că va trebui să și colaborați cu alții.
Haideți să vedem, mergem mai departe pe plan relațional, cei care sunteți într-o pereche, dragii mei. Ia să vedem. Nu știu dacă nu vă pregătiți în această lună de vreo călătorie. Problema este alta. Această călătorie nu știu cât de bine o să vă facă. Este posibil ca lucrurile să nu meargă așa cum vă doriți voi vis-a-vis de această călătorie pe care voi vrea cumva să o faceți în pereche sau să aibă legătură cu relația voastră deja existentă. Tu ai nevoie de o situație să se termine în relația ta. Simți nevoia să te eliberezi de anumite gânduri care îți dau târcoale. Acum trebuie să spun că lucrul ăsta se poate întâmpla în această lună. Și știu că sună ciudat. Poate unii dintre voi aveți o pereche într-o zodie de foc. Nu, de pământ, mă scuzați. Cum aici sunt schimbate, da, avem cadou, avem acadele și avem lumânărici. Da? Deci o energie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn nu este obligatoriu, dar eu îmi fac datoria și vă spun. Totuși să știți că ori vă va crea această stare pesimistă, ori, într-un fel sau altul, va încerca să o rezolve. De ce spun lucrul acesta? Pentru că această energie de pământ îmi vorbește de cineva destul de terenal, destul de generos, care are o anumită grijă față de ce este al său, atât emoțional cât și material. Este cineva realist, care nu lasă nimic la întâmplare. Și e posibil cred că lucrul cel mai important pe care poate îl prețuiește e stabilitatea, fie ea atât emoțională cât și financiară. Și este una din, fiind o regină, este una din cele mai selective regine. Dintre cele mai selective regine. Adică și aleg cu grijă partenerii. Mai puteți fi voi, dacă aveți un ascendent într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau poate să fie o altă energie care într-un fel sau altul. Ori, eu mai degrabă aș spune că încearcă cumva să te recompună pe tine. Intuiția îmi spune acest lucru. Sunt niște minciuni care pe tine te vor necăji. Pe tine te vor necăji. Așa cum bine am văzut, v-am spus încă de la începutul acestei lecturi, aspectele astrologice ne vorbesc de a ieși la suprafață anumite lucruri care pe voi să vă deranjeze într-o călătorie. Dar care, haideți să vedem, să nu vă las chiar așa, încet, încet lucrurile se vor aplana. Dar vor ieși niște lucruri care nu o să vă convină foarte tare. Nu o să vă convină foarte tare și de multe ori poate o să zici, mamă, am luat o decizie proastă când am zis să plec, să merg, să mă duc, dar cumva lucrurile să știți că își vor găsi o rezolvare, ori că nu e amploarea foarte mare, cunoscându-vă pe voi, ori pur și simplu sunt resurse. Și dacă sunt resurse, să știți că lucrurile o pot lua încet, încet de la capăt, ca să zicem așa, mai ales că avem un paș de cupe. Un paș de cupe care vorbește de emoții. Emoții până la lacrimi. De, cum să spun eu, de ceva mic și pe timp scurt, adică nu e o situație care să dureze foarte mult. Totul e bine, știți cum e, când se termină cu bine. Dar aici niște minciunici pe voi o să vă cam necăjească. Dar va găsi
Cred că partenerul mai degrabă, intuiesc, va găsi modalitatea ca să vă îmbuneze, da? Așa că supărarea asta nu va dura mult. Deci, mergem mai departe. Cei care sunteți singuri, voi dragilor, dragi, sunteți obosiți, sunteți epuizați, simțiți că și dacă vine, parcă nu vă puteți bucura de această lună. Și cunosc sentimentul, vă mărturisesc sincer și nu e unul tot mai plăcut, am traversat și o perioadă de genul ăsta. De ce? Pentru că atâta muncă și atâta stres și atâta stare de neliniște și mai ales și de singurătate nu este combinația cea mai bună pentru această lună care în mod normal se recomandă a fi magică. Doar că, dragii mei, o să aveți o surpriză. Începeți într-adevăr cu această energie ușor de dezamăgire în care te mai uiți și la facturi, te mai uiți și la ce ai de plătit și mai vezi că ești și singur și că degeaba poate îți cumperi un ornament, da, de Crăciun, că parcă nu te poți bucura de el și până la urmă e perfect normal să fie așa. Crăciunul și anul nou e făcut să fim împreună, este făcut să fim unii cu ceilalți. Și noi toți cu Dumnezeu, am auzit fraza asta și tare bună. Da? Deci este un moment în care să fim unii lângă ceilalți. Deci, acest as de spade îmi spune că vei avea parte de o trezire, dragilor. Veți avea parte despre acea dreptate de care aveți nevoie. Ori că pur și simplu, ori vă vine o nouă idee, ori apare acel gând masculin, acea intuiție care să îți dea putere și să spui, știi dar eu pot mai mult, dar de ce să stau prinsă în această stare deplorabilă, de să-mi plâng de milă, nu. Și lucrul ăsta se întâmplă, iar voi sfârșitul de an, dragilor, nu-l veți petrece singuri și nu veți fi singuri, amândoi de monede care îmi spune că te vei adapta situației și vei gestiona foarte bine lucrurile în așa fel încât, cum să spun eu, să fii foarte agil și să te poți bucura și de prezența altor energii lângă tine, cum de asemenea, adică să-ți gestionezi foarte bine resursele în așa fel încât lucrurile să fie bune și pe parte și pe cealaltă și să depășești această stare de negativitate. Bun, mergem, că poate o să te duci, nu știu, să te invite cineva, uite, vino de Crăciun la noi, sau anul nou, haideți să-l petreci la noi și atunci te duci frumos, din puținul pe care l-ai, te pui la țol festiv, îți iei un cadouaș și te prezinți, pentru că viața, să știți, indiferent cât de dureroasă este, și eu știu că este dureroasă pentru voi, totuși ne îndeamnă să ne bucurăm și de aceste lucruri. Trebuie să ne bucurăm și de aceste lucruri. Trebuie să știm să trecem peste tot ceea ce este negativ, peste necazuri, și dacă există cea mai mică probabilitate de a apărea ceva care să ne facă să zâmbim, care să ne facă să ne simțim bine și să ne facă în primul rând să ne bucurăm de viață. Viața nu înseamnă numai probleme. Viața trebuie să însemne și bucuria asta de a te bucura de ea. Da? Așa că ceva te va trezi brusc și vei spune până aici. Haideți să vedem inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa și care vor avea o anumită importanță pentru voi de-a lungul lunii decembrie. Și avem litera E, litera S, litera L, litera K, litera Z, încă o dată litera Z, ce interesant, litera A și, uite, pentru că au căzut două, le voi lăsa pe amândouă, avem litera T și litera U. Ca și zodii, în afară de cele pe care le-am menționat în timpul lecturii, avem
Avem... Dragilor, avem atât zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion, cum și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și, adevărat, mai puțin, dar nu deloc, zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și zodiile de foc, Berbec, Leu sau Săgetător. Haideți să vedem acum și un mesaj important pentru voi, dragilor din Scorpion, pentru luna decembrie. Ia să vedem un mesaj. Un mesaj important pentru dragii mei din Scorpion în luna lui decembrie. Ia să vedem ce avem aici. Dragilor, avem șarpele, avem numărul 28 sau numărul 10, care îmi vorbește foarte mult de ciclul etern al vieții, al morții și al renașterii, dar la nivel spiritual, dragilor, da? Se pare că aveți acea putere de transformare pe care voi, care vă ajută să manifestați ceea ce voi vă doriți. Numărul 10 este guvernat de Pluton și de Uroboros, care reprezintă acest ciclu etern al vieții. Și se pare că vei concluziona în această lună o etapă din viața ta, în care ceva se va sfârși și ceva va începe. Este cumva acel număr 1, dar la un nivel mult mai înalt. Faptul că avem șarpele, asta îmi spune că intuiția și puterea de a vindeca te va ghida către o cale mult mai bună, decât trebuie să fii atentă la anumite circunstanțe, la anumite situații, pentru că această intuiție și această putere interioară pe care tu o ai te pot ajuta să-ți dai seama pe ce drum trebuie să o iei sau ce decizii trebuie să alegi, cam ce trebuie să alegi și să fie benefic pentru tine. Acum, de asemenea, eu aș mai adăuga ceva în afară de acest mesaj și a spune că aveți capabilitatea să vă adaptați în această lună. Știți ce se spune despre șarpe? Că de obicei șarpele, să știți că nu atacă dacă nu este deranjat. În general vorbind, la modul biologic. Și are această capacitate de a schimba pielea, da? De efectiv de a se lepăda de ea. Iar asta mie îmi spune multe vis-a-vis de acest mesaj. Aveți capacitatea să, să vă lepădați, ca să zic așa, de ce nu mai vă este de folos, în așa fel încât să puteți să vă construiți o haină nouă, o atitudine nouă și o valoare nouă, vouă înșivă. Iar adaptabilitatea și circumspecția și atenția mărită vă pot ajuta foarte mult în această lună. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu mă bucur că v-am avut alături, mă bucur ca de fiecare dată că sunteți aici lângă mine prin intermediul like-urilor, distribuirilor, mesajelor voastre, faptului că vă abonați. Vă mulțumesc din suflet tuturor. De asemenea, pentru toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai vreți să revedeți sau să vedeți noi lecturi și modul în care eu le interpretez, nu uitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți. De-a lungul lunii decembrie noi vom mai avea lecturi săptămânale, niște surprize care eu vi le pregătesc. În afară de aceste lecturi săptămânale, sper din tot sufletul să le pot duce la bun sfârșit, în așa fel încât să vi le pot oferi. Dar până atunci, un decembrie magic, dragilor, un decembrie de poveste, un decembrie care să vă aducă bucurie și speranță în inimi și în suflete. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, tot binele din lume, multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor!